Înțeles. Hai cu cobor acum. Uite, stai și alea sau nu, să faci un cobor. Nu oare? Păi că tu n-ai făcut video. Ăla n-ai băgat, mă filmează. M-am făcut bine, mă? Nu ne făcut. Nu? Nu e la stânga, vezi că acum cu parte și cu parte. Nu? Da. Mai e. Și ăsta mai dai cu creme, cu de-astea, cu spume, cu... Cum, mai mă gândeam cu asta și să nu te mădărea, cu gentul cum vezi după ce mă gândeam. Adică te faci cu toată, asta e ideea. Și să ai barba bucată când te mădărești, eu nu mai știu cum. Păi, pe unde mai am? Alex, dă să văd eu filmul ăsta. Văd cât mai am. Mai pe aici. Dar pune și tu, mă, mâna, ți-e silă. Pe cam despre mușcă. Da, nu mă știu, asta e chestia tare. Dar nu mă, nu crește, nu. Adică nici nu simți, înțelegi? Păi nu, dar orice era problema, să nu mai acum mă vedea din. Asta să fii la barba mea, dar să sta la făcut iar de asta. Da, mă, să mă văd eu. Cred că ți le-a rămas cu partea ăla. Vedem la sfârșit iar ce te Așa, mai mustasa. Se termină. La curând. Am văzut și în priză, mă, cu mașini. Dar nu-i nevoie. Nu, sunt placă, am zis să-mi placă. Da. Toate chestii de astea, da? Și? Sunt mai bărbat așa. Te mai înțeapă? Mai... Nu se înțeapă. Nu? A, că după ce te bărbirești înțeapă. Da, nu te înțeapă. Nu, mă, nu, dar când ți-am mai rămas. Ai cartea aia de el? Da. Care l-am? Da. Totul. Nu știu cum faci,